Când s-a născut amărăciunea mea de Calil Cibran Când s-a născut amărăciunea mea, am îngrijit-o cu tandrețe și am vegheat-o cu căldură. Și amărăciunea mea crescu asemeni oricărei alte ființe, puternică și împlinită, cu visuri și speranțe minunate. Și ne iubeam unul pe altul, eu și amărăciunea mea, și iubeam tot ce ne înconjura, căci amărăciunea avea o inimă plină de blândețe, iar inima mea se îmblânzea cu amărăciunea. Și când vorbeam, zilele noastre prindeau aripi, iar nopțile erau învăluite în vise, căci amărăciunea avea o vorbă iscusită, iar vorba mea era la fel de iscusită în amărăciune și când cântam împreună, amărăciunea mea și cu mine, vecinii ieșeau la ferestre ca să asculte, căci cântecele noastre erau adânci ca marea și melodia plină de amintiri nedeslușite. Iar când ne plimbam împreună, lumea ne privea cu ochi mângâietori și șoptea vorbe de o dulceață fără margini. Unii ne priveau chiar cu invidie căci amărăciunea era de viță nobilă, iar eu eram mândru cu amărăciunea mea. Însă amărăciunea mea s-a stins ca toate lucrurile însuflețite, iar eu am rămas singur în cuget și în visare. Acum, cuvintele cele rostesc rănesc chiar și auzul meu și atunci când când vecinii nu mai vin să asculte și nimeni nu mă mai ia în seamă când rătăcesc pe străzi. Nu mai prin vis, mai aud glasuri șoptind cu milă. Iată cum zace omul, căruia i s-a stins amărăciunea.